Gata și ultimul antrenament înainte de bate toaca. Mâine trebuie să vin Alin și pe la 1-2 plecăm spre Dureu. Să ne luăm kituri după o aventură, să căutăm un loc de cazare, campingurile toate pline. Până la urmă am găsit la niște prieteni de la Ramona, până dimineața la ora 9. Ne-am luat și kiturile, acum mergem să mâncăm. Așa e. Cum ești înainte de start, Alin? Senzațional. Stai să focusez aici, gata. Prafau! Praf și pulvere! Bună dimineața! De startul bate toaca, dar cehalou se vede și el acolo în spate, să-l urcăm de două ori. Acum mergem puțin să ne încălzim. Las că-l vedem noi. Îți place toată lumea, cum spune Denis, Denis. Bravo! Bravo! 8-0. Da, da, m-au zis. Dă-i de tare. Bravo! Bravo! Hai, da, chiar așa! Acolo în coartă.
Și ea e de acolo. Bravo, bravo! Vin numărul. Bravo! 9-3-2. Ia-o în dreapta, hai că nu mai e mult. Bravo! Locul 1 pentru Fe. Locul 1 pentru Fe. Bravo! Bravo, bravo! Pe dreapta! Pe dreapta! Trei ore și 40 de minute pentru Alex. Prima concurentă de la cursă. Gata și bate toaca. Greu, tată, greu. Cel puțin a doua urcare a fost crâncenă. Am crezut că nu se termină niciodată. Venim pe locul 3. Super mulțumit de rezultat. Cristian Pop. Locul 2. Alin Iancu. Și locul 1. Bogdan Damian. Locul 3, Open-ul masculin la Bate Toaca, Alex Ionuț Husariu. Bravo! Bravo, Ionuț! Bine, Alex! Locul 2, Ionuț Zincă. Și locul 1, la cea mai lungă, cea mai grea, și probabil și cea mai frumoasă cursă de astăzi. Locul întâi îi aparține lui Cristian Moșoiu. Felicitări! Gata și ieșirea de la Bate Toaca. Am ajuns înapoi acasă. Hai că a fost fain. Un loc 1 la categorie, un loc 3 la Open, la cursa lungă. Până data viitoare, toate bune și mă înclin, vorba lui Andy Moisescu. Pa!